Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Îi mulțumesc lui Dumnezeu azi dimineața când m-am trezit și chiar m-am uitat la ceas de obicei. Mă trezesc să zic mai devreme și zic, dar gândul cu care m-am trezit a fost: Doamne, mulțumesc că până astăzi m-ai ajutat, până astăzi ai fost cu mine. Acum, nici nu mai știu exact când, dar acum câteva luni am hotărât să ascult de glasul care îmi spunea să încep ceea ce faceam deja pentru unii frați, dar care să zic, sunt vorbitori de limba franceză și am început să fac cu frați care sunt vorbitori de limba română. Și la început ezitam pentru că ziceam, cum o să fac ambele? O să fie greu. Dar Dumnezeu m-a ajutat. Deci, azi dimineața m-am trezit cu gândul, Doamne, mulțumesc, pentru că m-ai ajutat până acum. M-ai ajutat până astăzi. Père, merci parce que tu m'as aidé jusqu'à aujourd'hui. Tu m'as soutenu jusqu'à aujourd'hui. Tu as été avec moi, tu m'as inspiré jusqu'à aujourd'hui. Tu m'as donné la force jusqu'à aujourd'hui. Que ton nom soit glorifié, Père, au nom de Jésus. Pentru cei care ați fost absent la cursul de franceză, pur și simplu i-am mulțumit pe Dumnezeu. Dacă uneori vezi că spun ceva în franceză, este pentru că nu pot să mă rog natural nu e vorba natural, dar sunt anumite lucruri când trebuie să le spun, trebuie să folosesc limba care, hai să zic, a fost prima care am vorbit-o. De aceea uneori, pur și simplu, trebuie anumite lucruri să fie în franceză pentru mine. Mulțumesc și pentru rugăciunile voastre. Voi care v-ați rugat pentru mine și vă rugați, mulțumesc pentru că fără rugăciunile voastre, probabil în momentele unde mă hotăram să mă opresc, să nu mai continui să fac asta, rugăciunile voastre m-au ajutat să continui. Dumnezeu să binecuvinteze. Am ajuns la punctul, credeam că o să termin cu asta săptămâna trecută, dar astăzi tot o să vorbim despre secrete. Am ajuns la punctul în viața Esterei unde Mardoheu o învață. În cazul ei, nu că Mardoheu îi spune un secret, dar Mardoheu o învață să aibă secret în sensul că totul despre ea nu este pentru toată lumea. Și aș vrea să spun asta la mulți care sunt uimiți. Dar e normal, nu e vina lor, dar câți oameni pur și simplu poate să prezinte pe o tavă totul despre ei la oameni care cunosc foarte puțin. Probabil este în cultura, nu știu, mi s-a întâmplat, de exemplu, odată să întâlnesc anumite oameni și e prima dată când mă vede, dar întreabă niște lucruri de care zic, wow, ești cam îndrăzneț să întrebi toate astea. Abia m-ai văzut și vrei să știi totul despre mine. Și bineînțeles, nu-l opresc, dar
opresc să răspund la întrebări. Și dacă e înțelept, va înțelege că a pus o întrebare, a pus anumite întrebări care deocamdată nu trebuia să le spună. Adică mă vezi prima dată, unde stai, care e adresa ta, ce lucrezi, care e salariul tău. Zic, ce e asta? Ei lucrezi pentru FBI sau pentru ce? În fine, Mardoheu învață, nu spune, vei participa la acest, hai să numim concurs sau cum vrei să-l numim, vei participa la asta și Mardoheu zice, nu spune din ce popor ești. Și săptămâna trecută am vorbit de oamenii lui Dumnezeu care au făcut ce au făcut pentru că au avut acces la anumite secrete. Dumnezeu i-a descoperit anumite lucruri. Și când ei, cu acele secrete, au făcut lucrurile deosebite, oamenii sunt uimiți, dar atenție, au avut acces la secrete. Nu s-au trezit așa și au început să facă lucruri. Și este o capcană mare, o să repet din nou, este să vezi ce face un David, să nu știi că David, în secret, deja se luptase cu ursul și cu lei și tu, tot ce ai făcut în secret, la iarba verde, e să faci gratar, e să ai cârnați și nu știu ce mai se mai spune, ai avut cârnați și fleca la iarba verde, e tot ce știi la iarba verde, da? Și apoi vii și zici, ok, o să mă duc și o să mă lupt cu Goliat, pentru că, uite, David are credință, hai și eu să exersez credința. Și o să te duci, o să repet exact cuvintele lui David. Dacă Domnul e cu noi, o să luăm mor, și așa mai departe. O să spui toate astea foarte frumos. Dar când ajungi înaintea lui Goliat, te ia de gât și o să zici, da, de ce n-am mers? De ce n-am mers? Pentru că tu te-ai dus să te lupți cu Goliat fără să ai experiențe secrete cu Dumnezeu. De aceea când vrei să copiezi un om, nu copiază doar ce s-a văzut. Du-te și copiază ce s-a întâmplat în taină. Așa mulți copii al lui Dumnezeu, sincer, s-au lovit de ziduri. Pentru că au copiat doar ce era exterior. Nu s-au dus în secrete. Ok. Aș vrea să citesc un text azi dimineață, să văd cum sună în limba română. Chiar trebuia, eu știu cum sună în franceză, dar hai să vedem cum sună în limba română. Merci, Seigneur. Așa. Ok. Limba umană e un pic diferită. De Psalmul 25, versetul 14. Prietenia Domnului este pentru cei ce se tem de El. Și legământul făcut cu El le dă învățătură. Acest cuvânt, prietenia, în franceză zice secretul. Acest cuvântul prietenia, în engleză este tradus secretul. Secretul Domnului este pentru cei care se tem de El. Dumnezeu are secrete. Dumnezeu are, îți garantez, are secrete. De fapt, îmi vine să zic, are o infinitate de secrete, Dumnezeu. Adică, cred că asta nu uimește pe nimeni, dacă Dumnezeu are secrete. De fapt, cuvântul ăsta, prietenia, originalul se referă la
zice, la o convorbire prietenoasă, un consiliu secret. Da? Deci, consiliul secret al lui Dumnezeu. O conversația de prietenoasă cu Dumnezeu, da? Este pentru cei care se tem de El. Dar în conversația asta prietenoasă, când Dumnezeu are o conversație prietenoasă cu un om, îi dezvăluie secrete. Hai să citesc un text în Geneza 19, da? Nu, 18 și Biblia zice așa, la versetul 17, Geneza 18, versetul 17. Atunci Domnul a zis, să ascunde eu oare de Avram ce am să fac? Asta e Dumnezeu care se întreabă pe El însuși. Să ascund eu oare de Avram ce am să fac? Și Dumnezeu se otarește, nu voi ascunde. Îi voi spune, aici ai un exemplu perfect. Prietenia Domnului, conversația prietenoasă, consiliul secret al lui Dumnezeu este pentru cei care se tem de Domnul. Căci Avram va ajunge negreșit un neam mare și puternic și în el vor fi binecuvântate toate neamurile pământului. Căci eu îl cunosc. Dumnezeu cunoaște cei care îi aparțin. Eu îl cunosc și știu care să poruncească fiilor lui și casei lui după el să țină calea Domnului, făcând ce este drept și bine, pentru că astfel Domnul se împlinească față de Avram ce a făgăduit. Și Domnul a zis. Atunci Domnul îi dezvăluie un secret. Îi spune să știi, strigătul Sodome și Gomore a ajuns până la mine. Și Avram va începe mijlocia. Deci, când un om este aproape de Dumnezeu, când un om se teme de Dumnezeu, Dumnezeu începe să-i descopere secrete. Și cu cât ești aproape de Dumnezeu, cu cât Dumnezeu îți dă acces la secrete și mai mari. De aceea am o problemă cu modul ăsta de a gândi. Că Dumnezeu nu mai vorbește azi. Bine, tu crezi că vorbește, dar unii nu cred. Am întâlnit copii al lui Dumnezeu care îmi spun, nu. Dumnezeu nu are cum să-mi vorbească direct mie. De teamă de a fi considerat nebun, dar, într-adevăr, de-a lungul istoriei, și mereu să fie așa, o să fie oameni care chiar, din lipsa de echilibru, din lipsa de înțelepciune, cred că ei au auzit Dumnezeu și au auzit altceva și mereu va fi așa. Dar nu înseamnă că Dumnezeu nu vorbește. Dumnezeu vorbește. Îți spun, când te temi de El, un lucru să vezi că relația ta cu Dumnezeu este sănătoasă. Sau merge cum Dumnezeu a plănuit. Se dezvoltă cum Dumnezeu a plănuit. Hai să fac o mică paranteză. Pentru că atunci când e vorba de lucruri invizibile, de lucruri spirituale, oricine poate să spune orice. Când e vorba de lucruri spirituale. În ce sens? În sensul că, pentru că sunt lucruri care scapă celor cinci simțuri, oricine poate spune orice,
pentru că nu ai cum să verifici. Da? Dacă un om vine și se trezește într-o dimineață, zice, în noaptea asta am fost luat de niște ființe extraterestri, care de fapt m-au explicat că ei sunt cei despre care în Geneza se numesc Elohim. Ei ne-au făcut într-un laboratoriu. Ceea ce îți spun s-a întâmplat. E un om într-o zi care s-a trezit și a început să povestească chestii de genul ăsta. Și are o religie extrem de mare. Milioane sunt în religia lui. Și ei așteaptă să vină extraterestri. Deci când e vorba de astfel de lucru, nu ai cum să verifici. El zice, în timpul nopții m-au luat, m-au dus nu știu ce, unde și m-au explicat și așa. Și omul așa a făcut o religie. Unii dintre voi poate chiar îl cunoașteți. Yeah. Foarte bogată religie, foarte dezvoltată. Și nu mai știu, în Canada sau în Statele Unite, a făcut un centru mare pentru a-i primi cică. Și după a zis, ei cam întârzi, hai să mă mut mai întâi în centrul ăsta care l-am construit pentru ei. În fine. Când e vorba de lucruri spirituale, oricine poate să spună orice. Ca de exemplu omul ăsta. Da? De aceea Domnul a creat un sistem de verificare. A pus niște sisteme de verificare care se numesc semne. De exemplu, spune la Moise, dacă ei nu vor crede vocea primul semn, glasul primul semn, vor crede al doilea, cu alte cuvinte, Dumnezeu îl trimite pe Moise. Zice, ok, o să spui că Dumnezeu ți s-a arătat. Și chiar Moise zice, da, o să mă duc să le spun că Dumnezeu mi s-a arătat, nu mă vor crede. Și e normal, te trezești tu și vii, Dumnezeu mi s-a arătat. Ok, semne, hai să vedem. Ce semne poți să aduci că te-ai întâlnit cu Dumnezeu? Și vezi, Dumnezeu nu se schimbă, vedem același model. În Scriptura, în Marcu 16, când Domnul trimite pe ucenici și le zice predicat și apoi le zice cei care vor crede. Știți că îmi place pasajul ăsta. Zice, iată semnele care vor însoți pe cei care vor crede. Nu pe ucenici. Ucenicii deja aveau semnele. Zice, nu, când veți predica voi, cei care o să creadă, iată semnele. Pentru că când e vorba de lucruri spirituale, oricine poate să spună orice. De aceea Dumnezeu a pus un sistem de verificare care se numește semne. Din păcate, pentru unii, nu mai cred în semne. Și pentru mine e problematic. Pentru că dacă tu vii la mine și spui, te-ai întâlnit cu Dumnezeu, eu să zic, vreau să văd semne. Și n-ai cum să mă condamn sau să mă contrazici. Pentru că Dumnezeu din Biblie e Dumnezeu semnelor. Ca așa e ușor. Oricine poate să se trezească. Zic, pe am fost acolo. Dumnezeu a venit și mi-a zis câte religii care au dus în rătăcire pe oamenii au funcționat pe planul ăsta. Și de obicei oamenii respectivi nu vin cu niciun semn. Cel, de exemplu, de care ți-am spus mai devreme, care a zis că extraterestri l-au luat, n-a venit cu niciun semn. Dar a venit cu niște vorbe înduplicatoare bine construite. Hai să-ți spun un lucru. Dacă eu nu vedeam semnele Evangheliei, nu aș fi creștin. Renunțasem să cred că creștianismul este... Renunțasem. Am crescut în religia creștină, dar renunțasem. Am zis, nu, hai să mă duc la musulman. Hai să mă duc la budiști. Cred că ei au ceva mai interesant. Dar când am auzit o evanghelie care era confirmată de semne, am zis, ok, atunci îl primesc pe Iisus.
Pentru mine este important. Ca așa oricine poate să vină să spună oricine. Orice. Când e vorba de lucru spiritual. Deja timpul e înaintat. Va trebui să opresc într-un fel și să continuăm. Deci, ziceam mai devreme, ca să vezi că relația ta cu Dumnezeu se dezvoltă corect sau că merge în direcția cum Dumnezeu a planuit să fie. La un moment dat, trebuie să intri în consiliu secret, trebuie să intri în prietenia cu Dumnezeu. La un moment dat, Dumnezeu îți descoperă secrete. Acum, nu zic, pentru că cu siguranță unii s-ar putea să vin să-mi zice, pe ce vrei să spui că nu am o relație cu Dumnezeu, pentru că nu am acces la secrete. Nu zic că nu ai o relație cu Dumnezeu. Probabil ai relație cu Dumnezeu. Dar zic, modul cum Dumnezeu a planuit că relația noastră, noi, din Nou Testament, să funcționeze, ce zice Domnul Iisus? Când Duhul va veni, vă va aduce aminte ce v-am spus și vă va învăța toate lucrurile. Cu alte cuvinte, sunt lucruri care Domnul Iisus nu a învățat la ucenici și le spune, dar când Duhul va veni, vă va învăța. Mai târziu citim, ungere care ați primit, vă învăța toate lucrurile. Deci, modul cum Dumnezeu a gândit relația noastră, cei din Nou Testament, este că Duhul lui Dumnezeu ne învață. Și îți garantez, prin lucrurile care ne învață, sunt și secrete. Sunt și secrete. Va trebui să mă opresc aici. Dar mâine vom continua. Dumnezeu să te binecuvânteze.